Bun venit la Lumea lui Păcalu, o emisiune în care vom analiza știrile din România și vom încerca să fac comentarii asupra lor, folosindu-mă de propriile păreri. Părerile proprii nu mai aparțin nimănui. Începem cu cea mai interesantă știri de azi, din punctul meu de vedere. Maneliștii amenință că pleacă din țară. Aparent, într-o țară ca România, nu e normal ca toată lumea să-și plătească taxele și impozitele aferente către stat, iar în secunda în care ei sunt vizați în oarecare măsură de ANAF, care de curând s-a trezit să-și facă și treaba, în esență, că doar nu degeaba trăim într-un stat. Aparent e o problemă dacă ei trebuie să-și plătească taxele, așa că amenință că pleacă din țară. Nu știu exact unde o să plece și unde mai exact nu pot să-și plătească taxe, adică probabil să avem maneliști mutați la Luxemburg sau în insulele Seychelles sau în orice alt paradis fiscal care vor putea veni în minte, ceea ce ar fi foarte, foarte comic, pentru că nu prea le-ar permite să vină la anunți și botezuri și diverse vrăjeli pentru spălarea banilor sau evenimente pentru spălarea banilor din România. Dar da, maneliștii pleacă din România. ONU, cine vom face? Cum vom putea noi recupera vreodată din asemenea tragedii? Maneliști, ce ne facem noi fără voi? Da, am găsit știrea asta în vreo câteva locuri astăzi, sincer, inclusiv și la Antena 3 și la ProTV. Mi imaginez că va fi o știre relativ importantă care va afecta foarte mulți oameni din România. Sunt curios dacă oamenii vor ieși în stradă sau vor protesta cel puțin pentru păstrarea maneliștilor într-o situație în care ei nu plătesc taxe. Că asta ne trebuie, deci ar plăti maneliștii taxe. Da, eu consider mișcarea asta interesantă și dacă chiar pleacă din România și nu vor fi capabili să-și desfășoare minunatele lor show-uri, sunt curios dacă va avea un impact negativ. Mă îndoiesc, sincer. Probabil va fi un impact pozitiv. Abia aștept să văd primul concert Adrian, copilul meu, de pe Skype. Va fi interesant. Da, asta e prima chestie. Deci maneliștii pleacă din România. Nu, ce ne facem? Doamne, în ce țară, ce lume trăim.